Da. Ce să zic? Ce să zic eu acum? Toată lumea are treabă, pe tine în curte doare. Uite și tu. Uite poziție. Azi ai făcut și tu ceva, ai dus gunoiul, ai spălat un vas. Se și întinde. Bravo, mă, tată, mă. Măcar o mătură să fi dat. Las că dau eu. Oricum trebuie să vă iau părul și blana și... Ați făcut dezastru aici, amândoi. Bă, dar măcar acolo să faci ceva, mă, să te văd că faci ceva. Uite, să duci gunoiul. Te duci și vii înapoi. Te rogi acum, ce faci? Ce visezi? Oh, Doamne Dumnezeule, e bine să stai cu curul în sus,